Acestea sunt mașinile de găurit înșurubat din clasa de 14,4 și de 18 volți, GSR 14,4 2 li și GSR 18 2 li Professional. Amândouă sunt cele mai ușoare mașini de găurit înșurubat cu acumulator din clasele lor. GSR 14,4 2 li Professional cântărește numai 1,3 kg. Ea este extrem de versatilă, indiferent dacă doriți să înșurubați sau să găuriți. Datorită construcției sale compacte, puteți lucra comod și în locurile înguste. Prin circumferința mică a mânerului, ea se bucură de o manevrare sigură la toate aplicațiile. Angrenajul său planetar în două trepte dezvoltă un cuplu puternic. Convingeți-vă singur de performanțele celor mai ușoare mașini din clasa lor, GSR 14,4 2 li Professional și mai puternica GSR 18 2 li Professional. Iar acum, ca noutate, în valiză practică și unică L-Box.